Salutare, prieteni! Sunt Elena, iar astăzi vreau să vă duc într-o călătorie în timp, direct în inima orașului Aco, Israel. Unul dintre cele mai fascinante locuri istorice din Israel, un loc plin de mister, povești fascinante și perioade cruciale. Aici veți întâlni această sală unde acum 800 de ani se întâlneau cavalerii pentru a pune țara la cale, pentru a lua decizii importante. Dacă iubești istoria și vrei să simți atmosfera medievală, acest loc este perfect pentru tine. Totul este restaurant, superb, pentru a te face să te simți într-un film de epocă. Pentru mine a fost o experiență de neuitat, iar dacă ajungi în Israel, merită să vezi acest lucru. Eu sunt Elena și vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Nu uitați să apreciați și distribui dacă v-a plăcut această călătorie frumoasă.